Românul are o vorbă și zice: omul sfințește locul. Sau locul sfințește omul? Care e adevărat? Am citit din Psalmul 82 și acolo spune că Dumnezeu stă în adunarea Dumnezeu. E marea întrebare și greu găsești omenește răspuns. Unde este Dumnezeu? Unde este Dumnezeul vostru, creștinilor? Putem să răspundem. Unde este Dumnezeu? Am citit mai înainte, Dumnezeu stă în adunarea lui Dumnezeu. Unele dintre locuri. Spunea fratele Florin, așa vorbește cel prea înalt, a cărui locuință este veșnică. Eu locuiesc în locurile cele prea înalte, totuși sunt cu omul smerit și zdrobit. Ca să înviorez duhurile smerite și să îmbărbătez inimile zdrobite. Cum în același timp locuiește în ceruri și în același timp e și cu omul smerit și zdrobit. Poate acest Dumnezeu despre care vorbim noi și în care ne încredem noi să fie și în ceruri în același timp, să aibă locuință acolo și totul să fie cu omul, să fie cu un popor, să fie cu o țară, să fie cu întreaga lume și totuși să fie cu fiecare în parte. Extraordinar lucrul ăsta. Ce fel de ființă poate să fie aceasta? Și totul să se ocupe de bunul mers al întregului univers. Extraordinar. Avem un Dumnezeu mare. Un Dumnezeu care se ocupă de absolut orice lucru pe care l-a creat. Aș vrea să vedem că sunt câteva locuri și este adevărat că omul sfințește locul, dar e și adevărat că Dumnezeu sfințește locul. Noi citim în cartea Genesei și găsim acolo, frații au pus titlul de Rai. Dar de fapt era o grădină, grădina Edenului, și acolo locuia slava lui Dumnezeu. Și era un loc special de pe pământ. Dumnezeu a făcut întregul pământ, dar a făcut un loc special. Era Edenul. A făcut pe om, a făcut parte bărbătească și parte femeiască. Nu era un om cu două părți. Era un om, un bărbat și o femeie. Ăsta avea parte bărbătească și femeia avea parte femeiască. Și se spune că ei au făcut o greșeală și au greșit înaintea lui Dumnezeu. Dar grădina aia era special făcută de Dumnezeu. Era ceva aparte. Și când spui ceva aparte sau ceva pus deoparte, era ceva sfânt, curat și pus deoparte pentru om. L-a pus pe om acolo și i-a dat binecuvântare, să zic eu. Anume, poți să mănânci din toți pomii. Erau pomi care, pentru trup, aveau în ei fructele astea, care, orice fruct care ei mâncau, pentru că erau mulți, putea să le dea energia necesară și putea să crească, să se mențină trupește. Aveau proteine, aveau vitamine, aveau minerale, aveau absolut tot se cuprindea în pomii ăia. Dar, vedeți, omul nu avea numai nevoie de trup. Gata, mănânci și rest l-a lăsat așa. Dacă locuia acolo Dumnezeu, locuia slava lui Dumnezeu, în același timp Dumnezeu locuia în ceruri, dar locuia și acolo pe pământ. Și pentru suflet, pentru minte, ce i-a dat Dumnezeu? V-ați gândit? Hai că pentru hrană aveau pomii. Și pentru creșterea lui spirituală, pentru înțelepciunea lui, că trebuia să crească, Adam trebuia să crească și el, să se mențină spiritual. Cu ce se menținea? Pomul vieții. Noi ne imaginăm creștinii și zicem, bă, a fost un pom, avea și la niște roade și îl luai din ele și mâncai. Dacă nu mâncai, rămâneai mort. Trebuia să mori că te ofileai. Domnul Iisus folosește termenul și zice, eu sunt pâinea vieții. Era vorba despre o pâine sau era vorba despre Iisus ca ființă care dădea viața? Eu sunt apa vieții. Era vorba despre o apă sau era vorba? Noi trebuie să înțelegem când Sfânta Scriptură vorbește la propriu și când vorbește la figurat.
Când lucrurile trebuie să le înțelegem literal și când trebuie să le înțelegem la figurat. E foarte important lucrul ăsta. Noi ne gândim că a fost un pom de adevărat, era un pom dintre ăsta, creștea și el dădea viața. Aici era ceva, cum vedem noi în filmele de ficțiune, dădea viața, fructele alea care le mâncai. La fel a pus acolo, de fapt nu spune că Dumnezeu a așezat pomul ăla, era și el acolo. Pomul cunoștinței binelui și răului. Că Adam trebuia să crească în cunoștință, trebuia să cunoască. Vedeți, e foarte important. Când avem nevoie de cunoaștere, când avem nevoie de ceva sufletește și de ceva ca să întărească și să crească mintea și spiritul nostru, e bine să apelăm la Dumnezeu, la cuvântul Lui. Și Adam, ca hrană spirituală, avea viața. Dar în viața asta, când noi ne gândim la viață, nu era numai slava lui Dumnezeu, nu era numai izvorul ăsta din care se adăpa el spiritual, dar avea cugetare la cuvântul lui Dumnezeu, i s-a dat înțelepciune lui Adam și el tot timpul trebuia să crească înțelepciunea asta. Că dacă noi stagnăm și nu creștem în cunoștință și în înțelepciune, s-ar putea să mergem în partea cealaltă, să dăm înapoi și după aia să ne stingem din punct de vedere spiritual. S-a întâmplat ceva că Adam a zis, bă, dar vreau să mai cunosc și altceva. E un pic mai altfel, să cunosc și lucrurile celelalte. Să cunosc binele și rău. Și ăla, care se numea ispititorul, care se numea pârâșul, auziți ce slujbă are ăsta? Ce meserie și-a ales ăsta? Pârâșul, cel care e hoț, care e tâlhar, care e ucigaș și pe deasupra e și pârâș. Și ne părăște, v-ați gândit, când noi facem, nu e altcineva care ne părăște, nu Duhul lui Dumnezeu se duce să ne părască acolo. E părâșul, așa poartă numele. El se duce. Ai văzut pe Iov? Da, da. L-ai văzut pe ăla? Da, da, uite ce prostii face. Și de asta e Iisus înaintea Tatălui și spune, eu am murit. Uite și-a mărturisit păcatele cu regret, eu am murit pentru păcatele Lui. Dacă le mărturisești, dacă le ții ascunse, mergi cu ele acolo. Și Dumnezeu să ne ajute să ne păstrăm curați. Se spune că Adam și oamenii, vedeți, noi trebuie să fim foarte atenți la basmele, să zicem, religioase, basmele băbești, cum le numește Apostolul Pavel. Spune că, de fapt, acolo a fost un măr, sau a fost un pom, și Adam a mâncat, dar de fapt prima dată a mâncat Eva. Și când a mușcat Adam, i-a rămas mușcătura aia de la măr sau i-a rămas în gât. Și vedeți, de asta noi bărbații avem chestia asta aici. Nu știu dacă ați observat. Dar a mâncat și femeia. La femeie n-a rămas. Vedeți, femeile nu au chestia asta. Deci vreau să vă spun că ăstea sunt basme. Ăstea sunt povești. A făcut greșeala asta și ce a făcut? După ce a greșit Adam, după ce a început să cunoască binele și rău, după ce a primit informație din partea diavolului. Că noi ne gândim de multe ori, zicem, bă, a fost un șarpe, chiar un șarpe de adevărat, dar Dumnezeu n-a făcut șerpi. Erau mulți șerpi și atunci. Dar e vorbit la sensul figurat, pentru că la sfârșit, în Apocalipsă, spune, El este șarpele cel vechi. E un șarpe vechi din grădina Edenului. A început să primească cunoștința, a început să cunoască binele și răul, că Dumnezeu a zis, mă, cunoaște numai viața, cunoaște binele, cunoaște ce-i plăcut, cunoaște ce-ți dau eu din înțelepciunea lui Dumnezeu. Nu te duce, nu cunoaște, asta a vrut să spună Dumnezeu. Dar a zis, prin greșeală, a zis, vreau să cunosc și alte lucruri. Și vedem informația asta din lume, mari vrăjitori, marea informație, marile lucruri, marile oracole, ăstea vin din partea diavolului, nu vin de la Dumnezeu. La fel și citit în stele, și închinarea la idoli, închinarea la alți Dumnezei, ăstea vin de la diavolul. Că chiar și statuile alea, sau chiar lucrurile alea, imaginile alea simbolice, în spatele lor, ce ne spune Apostolul Pavel? Că sunt dracii, sunt duhurile, sunt spiritele alea rele. Și e foarte important să înțelegem. Doamne, dă-ne înțelepciunea asta și priceperea asta să cunoaștem ce lucruri sunt adevărate și trebuie să le înțelegem literar și ce lucruri sunt simbolice și trebuie să le înțelegem simbolic. După ce a greșit, Dumnezeu a zis, haideți să-i tăiem drumul ăsta. Aș vrea să vă spun, grădina n-avea niciun gard. Grădina era liberă. Se spune după căderea omului, Dumnezeu l-a alungat de acolo, din rai. Sau din grădina Edenului. Și se spune că a pus acolo niște heruvimi, cel puțin 2.
A pus niște heruvimi ca să învârtă o sabie învăpăiată, sau cam așa, să învârtă în continuu. Și ca omul să nu mai aibă acces la pomul vieții. Lucrurile astea iară sunt simbolice, pe o parte, dar este adevărat. Sunt heruvimii care îți blochează și îți opresc drumul. Pentru că heruvimii apără și simbolizează dreptatea lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte de oamenii care îl vedeau pe Dumnezeu în vedenii, în descoperiri? Cum îl vedeau? Cum vedeau tronul lui Dumnezeu? Cum vedeau slava lui Dumnezeu? Deasupra unor heruvimi. 4 heruvimi. Și acești heruvimi, când s-a dat legea, noi îi vedem deasupra de capacul ispășirii. Era o ladă așa, era un capac și erau niște heruvimi cu aripile așa. Unul către celălalt. Și ce arătau? Că drumul către Dumnezeu era blocat. Asta vrea să spună. Acei heruvimi nu se dau voie să ai acces până n-a venit Domnul nostru Iisus Hristos și spune ce a făcut El? A rupt perdeaua. Și ce a făcut? Ne-a dat trecere să intrăm în locul prea sfânt. Și avem, nu mai sunt heruvimi, nu mai este o lege, nu mai este un chivot. Pentru noi, direct, avem acces la Dumnezeu. E un lucru foarte important. Acolo locuia Dumnezeu, acolo locuia slava lui Dumnezeu și dacă vreți, ca așezare geografică, acum unde este, sau Mesopotamia, sau Iranul, Irakul, din vremea de astăzi, acolo era grădina Edenului, ca și poziție. Și după aia, Dumnezeu l-a depărtat pe om. Și omul a trebuit să muncească pământul a fost blestemat o perioadă. Ce aș vrea să înțelegem un alt loc pe care l-a ales Dumnezeu, înainte de cortul întâlnirii și înainte de cetatea Silo, Dumnezeu a venit pe Sinai și a vorbit. Aș vrea să vă spun un lucru, că vorbeam despre omul sfințește locul. Ați văzut că prima apariție sau prima vedenie care a avut-o Moise, i-a apărut un înger al lui Dumnezeu în flacăra unui rug. Rugul e o plantă, n-ați văzut rugi. Ați văzut rugi? Sunt ca un fel de mărăcini. Și ardea în continuu. Zice, bă, de ce nu se termină treaba asta? De ce nu se termină rugul ăsta? Ia să mă duc eu să văd ce e acolo. Și se spune că de acolo, din flacăra focului, i-a vorbit un înger. E foarte interesant lucru. Îngerii nu-i afectează focul. Ei poate să treacă prin orice. Și de acolo i-a vorbit lui Moise. Și ce a spus? Scoateți încălțămintea din picioare. Că locul pe care stai, sau pământul pe care stai, e un loc sfânt. De ce era sfânt? Nu era un pământ ca celelalte locuri dar acolo, împreună cu îngerul, era slava lui Dumnezeu. Și oriunde este slava lui Dumnezeu, acolo locul acela este sfânt. Acolo locul acela este sfânt. Și dacă tu intri în prezența lui Dumnezeu, ești și tu sfânt. Exact cum s-a întâmplat cu Moise. Împreună, când ești acolo împreună cu slava lui Dumnezeu, îți vorbește Dumnezeu și e peste tine slava lui Dumnezeu, tu ești sfânt. Știți de ce suntem noi sfinți? Nu că noi suntem ceva, ci că slava lui Dumnezeu, chiar dacă noi nu vedem, pentru că slava lui Dumnezeu poate să apară în mod vizibil și poate să fie în cineva sau să locuiască slava lui Dumnezeu într-un mod invizibil. Un înger poate să fie aici, în mijlocul nostru, să nu-l vedem. Și totuși un înger poate să apară aici, în mijlocul nostru, să-l vedem. Să apară într-un trup omenesc. Să se poată vedea. Așa s-a întâmplat cu îngerii. Așa s-a întâmplat cu viziunile pe care... Mai era... Asta a apărut lui Moise, dar lui Iosua a avut parte de același lucru. Vede un om. Un om nu avea nici o înfățișare deosebită, nu, el a văzut un om. Și zice, tu cine ești? Ești dintre ai noștri? Că nu te cunosc. Sau ești dintre dușmanii noștri? Și a zis, nu. Eu sunt căpetenia oștirii lui Dumnezeu. Vă dați seama? Dumnezeu are o oștire în ceruri, cu care de foc, cu îngeri puternici, cu săbii dintre alea de foc. Ce am văzut noi în războiul stelelor e nimic. Săbii de foc, care pot să aducă o sabie dintre aia, pot să aducă ciumă, pot să aducă foc, pot să aducă cutremure, pot să aducă o mulțime de dezastre. Ce bombă atomică! Ce lucruri! Oamenii, indiferent cât s-a înarma ei, îți dai seama, au așa nebunie, Anticristul, sau omul ăla fără de legii, să se strângă cu grămada și să lupte direct împotriva mielului, se spune. Și împotriva oștirii ce vine de scut, să te lupți tu împotriva celorlalți. Dar vedeți? Oastea aceea apare așa din cerul și a zis, haideți mă, suntem înarmați cu tu, avem și bombe și avem și pe ei. Și numai cu suflarea gurii,
Vă dați seama? Armele de sus sunt foarte puternice în comparație cu cele de pe pământ. Sunt foarte puternice în comparație cu cele de pe pământ. Și Iosua l-a văzut și întreabă, tu cine ești? Sunt căpetenia oștirii lui Dumnezeu. Cine e căpetenia oștirii lui Dumnezeu? Arhanghelul Mihail. El este ocrotitorul copiilor lui Israel. Așa mai poartă numele sau marele voievod. Sunt îngerii lui Dumnezeu, oastea lui Dumnezeu. Toate lucrurile erau, vă dați seama și la Daniel atunci, îngerul Gabriel zice, împotriva oamenilor, eu am venit să aduc vestea, vreau să o aduc de mult, dar mi-a stat împotrivă, acolo, m-am luptat și singurul care mi-a venit în ajutor a fost Arhanghelul Mihail. Și se spune că el a fost un război în cerurile prea înalte. Arhanghelul Mihail și cu îngerii lui, cu armata aia sfântă din ceruri, s-a luptat cu diavolul, vedeți? Nu e un simplu heruvim și nu are o forță, are o putere. Vorbeam data trecută, are o armată. Și s-a produs acolo, a fost un război. Dar de ce Dumnezeu, că putea cu suflarea gurii să stingă toate? De ce Dumnezeu nu oprește războaiele, cum vorbea fratele cu mine mai înainte? De ce nu oprește astea? Pentru că există un plan. Și Dumnezeu lasă toate ființele, lasă toate lucrurile să se desfășoare așa, să vadă fiecare om să se convingă că sunt lucruri, că sunt niște lucrări, sunt niște planuri care se desfășoară. Planuri pe care le fac oamenii, planuri pe care se fac și se duc la îndeplinire împreună cu îngerii și cu ființele cerești, planuri pe care le face diavolul și planuri pe care le face Dumnezeu și ăstea rămân. Pentru că ultimul cuvânt îl are Dumnezeu. Și noi e foarte bine să înțelegem și să fim foarte atenți. Vedem planuri, vedem o mulțime de lucruri, război, o mulțime de cutremure, o mulțime de lucruri, foame, de ciumă, o mulțime de lucruri dintre astea. Dar să știm și să ne uităm atenți la planul lui Dumnezeu. Ce urmărește Dumnezeu prin toate lucrurile astea? Noi suntem în vremea, în perioada noastră, ce urmărește Dumnezeu? E foarte important să înțelegem lucrul ăsta. Și am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Pe muntele Sinai, Dumnezeu, slava lui Dumnezeu s-a coborât acolo. Aș vrea să înțelegem un lucru și să ne fixăm ideea asta. Dumnezeu, Tatăl, nu s-a coborât pe muntele Sinai. Pe muntele Sinai s-a coborât un înger. Legea a fost dată printr-un înger. Dar împreună cu îngerul era slava lui Dumnezeu. Când slava aceasta sau puterea asta a Duhului lui Dumnezeu, manifestată prin slava lui Dumnezeu, poate să vorbească în același timp când vorbește îngerul, pentru că noi îl găsim acolo și zicem, eu sunt Dumnezeu, să nu-ți faci alți Dumnezei în afară de mine. În același timp când vorbea îngerul, vorbea Dumnezeu. Pentru că împreună cu îngerul, și noi vedem în Vechiul Testament că oamenii se închinau înaintea îngerilor. Erau îngeri, dar totuși peste ei era slava lui Dumnezeu. Și se lăsa. Și Dumnezeu nu a zis, de ce vă închinați? Pentru că acolo era slava lui Dumnezeu. Într-o prejurare chiar îi spune lui Moise, ai grijă cum te porți în față. Eu trimit îngerul ăsta. Aveți grijă că ăsta nu vă iartă. Îngerii, știți cum sunt îngerii? Pe mine mă uimește credincioșia îngerilor. Îngerii când sunt trimiși să facă un lucru, îl face exact literă de lege, cum spune Dumnezeu. Nu poți trata cu un înger. Nu poți să zici, hai mă, nu se poate face, sau nu putem să schimbăm. Nu! Erau lucruri clare și precise. Eu am fost trimis cu o însărcinare specială. Eu am fost trimis să fac lucrul ăsta. Eu am fost trimis să nimicesc Ierusalimul. Așa sunt îngerii, așa de clar, așa de fermi în lucrările lor. Numai dacă Dumnezeu intervine și zice, gata, trageți mâna înapoi, oprește-te. Se spune că a fost trimis un înger, nu un diavol, un înger de-a lui Dumnezeu și a zis, du-te și omoară pe toți întâi născuții din Egipt. Așa s-a întâmplat. S-a adus un înger al lui Dumnezeu. Respectă în totul. Și nu sunt așa îngerii să zică, bă, să am milă, îmi pare rău de ăștia, de copilașii ăștia. Îmi pare rău de ăștia, îmi pare rău de ăsta, uite cum se chinuie acolo. Îmi pare rău de femeia asta însărcinată, îmi pare rău de... Nu. S-au dus direct. Când e slava lui Dumnezeu peste o ființă dumnezească, merge direct și împlinește lucrările lui Dumnezeu. S-a dat legea, dar acolo oamenii sau poporul lui Dumnezeu, pe mine mă uimește mult de tot. Cum de oamenii ăștia, că noi dacă am vedea, acum cu credința pe care noi avem, dacă noi am vedea o minune sau am fi văzut minunile lui Dumnezeu, pără ar fi intrat în noi frica, teama asta, respectul ăsta față de Dumnezeu. Uite, nu s-a întâmplat așa. Vedeau ei bine, cu ochii lor, bă, s-a ridicat, bă, marea s-a desplicat, bă, noi putem să mergem așa. Și se spune că au trecut, nu prin nămol au trecut. Au uscat și apa, treceau ca pe uscat. Iordanul, au trecut pe uscat. Au trecut așa, bă, cum să... Bă, e o minune asta, bă, e o forță, e o ființă care face lucrurile astea. Nu, după aia s-au răzvrătit.
Ne-a adus aici Dumnezeu că ne urăște, vrea să ne omoare, de asta s-a întâmplat cu noi. Bă, nu înțelegeau nimic, stăteai și te gândeai, mă, cum poți să fii așa de închis la minte? Totuși, era un timp, era o perioadă când Israel nu înțelegea, au crescut lângă idolii din Egipt, aveau și acolo semne, aveau vrăjitori, aveau mulțime de lucruri și erau obișnuiți cu lucrurile astea. Se întâmplă. Ne e sete, vrem apă. În loc să se roage lui Dumnezeu și să ceară, băi, e Dumnezeu care a făcut, ne-a scos din țara Egiptului, i-a omorât pe ea în apă, am văzut o mulțime de lucruri, Dumnezeu e cu noi. În loc să ne rugăm lui Dumnezeu, Moise și cu Aron, voi ne-ați adus aici să ne omorâți. Nu era mai bine să murim noi acolo în Egipt? De ce ne-ați adus? Oameni care nu înțelegeau. Și de asta Apostol Pavel spune, vedeți, lucrurile alea care au fost scrise înainte, e pentru învățătura voastră. Vedeți ce mult ne iubește Dumnezeu? A făcut un plan, s-au sacrificat oameni ca noi să înțelegem în vremurile din urmă, să înțelegem lucrarea lui Dumnezeu, să înțelegem că Dumnezeu s-a revelat într-un mod material, într-un mod vizibil, ca oamenii să-L înțeleagă și oamenii la sfârșitul vremurilor spune, nu există Dumnezeu. Și de asta spune Dumnezeu, vedeți, ăștia sunt nebuni. Care spun că nu există, ăștia sunt nebuni. Pentru că Dumnezeu locuiește în ceruri, dar totuși e cu oamenii credincioși, e cu grupul de oameni sau e cu acolo unde îl cheamă pe Dumnezeu sau unde cheamă numele lui Dumnezeu dintr-o inimă sinceră și curată. Apoi Dumnezeu și-a ales niște locuințe. Noi știm că după aia Dumnezeu a făcut un cort. A făcut cortul întâlnirii, l-a așezat în cetatea Silo sau Shilo. Și acolo undeva în nord-estul Ierusalimului. Și acolo o perioadă a stat Dumnezeu. Dar aș vrea să înțelegem călătoriile lor. Vedeți? În călătoriile în pustie ale poporului Israel a fost călătorii de câtire 40 de ani în care Dumnezeu a trebuit să nimicească un neam întreg, pentru că n-au ascultat. Și despre patriarhi, despre Abraham, despre Isaac și despre Iacov, știți ce spune? M-a uimit, e extraordinar, spune călătoriile lor. Spune așa, eu am încheiat un legământ cu părinții voștri și le-am dat țara călătoriilor lor sfinte. Fraților, se poate spune despre noi că avem și noi niște călătorii sfinte? Sau călătorim așa, vai de capul nostru, o luăm, merge și asta, o luăm cu de-avalma toate, o luăm și cunoștința asta și înțelepciunea asta, fără să facem așa un... E important să avem o viață curată, ca să ne numească și Dumnezeu pe noi. Ăștia au și ei călătorile lor sfinte. Aș vrea să înțelegem un lucru. Era cortul întâlnirii, era locul ăla, de asta spune... am găsit odată scris în psalm, spune altarele tale, Dumnezeule, locașuri, mă bucur, sunt locașurile alea, erau curtea. De ce se bucurau așa de mult ăștia din seminția lui Levi? Pentru că acolo a coborât slava lui Dumnezeu. Vedeți, slava lui Dumnezeu acolo a coborât într-un mod vizibil. Se spune că era un nor și era un foc. Și în mod vizibil s-a așezat și s-a coborât Dumnezeu acolo. Cei din perioada aia, dacă îi întrebai și le spuneai, mă, unde-i Dumnezeu? Acolo locuiește, că am văzut slava lui Dumnezeu. E o ființă care se coboară. Putea să se spună. Astăzi, noi spunem, sau oamenii care studiază istoria, lasă-mă numai să alea, sunt cărți scrise. Pentru Israel, că învățătura asta, sau ceea ce e scris, sau ce a fost scris, astea sunt lucruri foarte sfinte și foarte adevărate. Dacă tu întrebi pe un izraelit sau îi spui, mă, lucrurile le crezi, cum să nu le crezi? Că dacă s-au întâmplat, asta e cartea noastră, asta e istoria poporului nostru, de istoria lui Israel, așa s-au întâmplat lucrurile. Apropo de Israel. Israel e primul care a pus termenul ăsta de casa lui Dumnezeu. Știți că Israel s-a dus, i-a spus, maică-sa și taică-sa, du-te acolo, nu-ți lua femei, cum și-a luat ăsta, din țara Canaan, du-te și azi dintre fetele de acolo, dintre părinții mei, du-te la casa tatălui meu, i-a spus, și azi de acolo, de unde venea Rebecca. Dar pe drum s-a întâlnit în cetatea lui, s-a întâlnit acolo, a pus și-a luat o piatră, a pus o căpătâi și a pus și a dormit. Și acolo a avut o viziune, a avut o descoperire, într-o vedenie de noapte, sau un vis, trebuie să-l numim și vis. Și se spune că i s-a arătat Dumnezeu și s-a arătat o scară unde îngerii veneau, se urcau, se coborau, se în continuu. După ce s-a trezit, a zis, băi, foarte... I-a vorbit Dumnezeu în vis. Dumnezeu poate să vorbească și în momentul ce dori. Foarte interesant. Și noi spunem, nu există Dumnezeu. Cine le vorbea? Sau cine a vorbit lui Iacov?
Și după aia se spune că după ce s-a trezit, a zis, bă, cât de înfricoșat de lucruri, eu n-am știut. Vezi? E scara asta, nu o scară dintre asta cu trepte, o scară imensă, mare, așa a văzut. Și se spune, bă, o scară din cerul și să vină și să fie comunicarea asta cu pământul. E extraordinar lucrul ăsta. Și Dumnezeu să coordoneze lucrul ăsta, Dumnezeu să se ocupe de... E extraordinar. Aici e casa lui Dumnezeu. N-am știut, dar aici e casa lui Dumnezeu. A luat piatra, a pus un de lemn și a spus, aici este casa lui Dumnezeu. Dacă ai fi întrebat în vremea aia, unde-i, mă, casa lui Dumnezeu? Unde locuiește Dumnezeu? La Betel. El a dat numele. Betel. Și a rămas până ziua de azi. Betel. Bet înseamnă casă. El înseamnă Dumnezeu. La Betel, acolo locuiește Dumnezeu. Și de multe ori când el trecea înapoi, când trecea pe acolo, aici se închina, zice, aici e Dumnezeu. Era extraordinar. El când se întâlnea, mergea și când s-a întors înapoi, s-a întâlnit cu îngerii lui Dumnezeu. Vă dați seama? Oamenii din ziua de azi, du-te până aici, aveți de azi povești. S-a întâlnit cu... Și ce a zis? Asta e tabăra lui Dumnezeu. Și a continuat drumul. Extraordinar. S-a întâlnit cu un înger al lui Dumnezeu. Sunt lucruri fantastice. S-a întâlnit cu un înger al lui Dumnezeu, zice că a întâlnit un înger al lui Dumnezeu și a trebuit să-l coboare Dumnezeu din slava aia, să nu coboare. Un înger, dacă s-ar cobori cu slava aia, îngrozește pământul. Noi aici n-am putea să-l vedem, cădem jos. De-aia slava de sus din ceruri e foarte deosebită cu slava pe care suntem noi obișnuiți aici pe pământ, când vorbim despre ea. Și a trebuit să-l coboare la nivelul unui om. Și spune că s-a luptat cu el, că așa nu se... Cum putea un om, Iacov, să se lupte? Avea el forță, putere, a dat el piatra la o parte să vină să ia apă, era puternic. Dar să te lupți cu un înger nu poți. Și se spune că l-a coborât, s-a luptat cu el, a văzut îngerul că nu poate să-l biruiască, l-a lovit în coapsă și de asta a început el să șchiopoteze. Și el a știut că e îngerul lui Dumnezeu. A știut că după aia a zis, bă, totuși, uite, am văzut pe Dumnezeu. Și uite, sunt totuși viu. Oamenii înainte confundau pe îngerii, sau chiar dacă ziceai că e Dumnezeu, nu era greșit. Pentru că acolo locuia sau venea, când se prezenta un înger, se prezenta slava lui Dumnezeu. Numele lui Dumnezeu era în el. Noi vedem în cartea Evreilor că ni se descopere lucrurile și spune ceea ce ați văzut voi sau spre deosebire de îngeri, este Iisus Hristos care este Dumnezeu. Îngerii erau îngeri, ei au o altă natură, ei sunt altfel, dar înainte, în Vechiul Testament, se confundau lucrurile astea. Nu că era greșit, dar în Noul Testament noi avem descoperirea sau cunoștința deplină a lucrurilor, să înțelegem. Îngerii sunt îngeri, heruvimii sunt heruvimi, serafimii, la fel, ăia care aduc laudă, slavă și închinare, sunt diferiți. Cei care vor fi așezați acolo pe ranguri, pe domnii, stăpâniri și puteri, ăia sunt alți. Noi nu cunoaștem lumea aia, dar în mică parte ni s-a dat și nouă anumite lucruri, o anumită cunoștință și noi ne bucurăm de ea, că există o lume dincolo. A avut Dumnezeu locuri pe pământ, la Betel, a avut în grădina Edenului. După aia, o perioadă pe Sinai, pustie, slava lui Dumnezeu mergea cu ei, dar un loc stătător l-a avut la Silo. Până s-a ridicat David și a zis, vreau să fac o casă lui Dumnezeu. Așa de mult îl iubesc. Și din nou acolo, în templul lui Dumnezeu, în templul lui Dumnezeu, locul ales, la Ierusalim. Pentru că până atunci, slava lui Dumnezeu era cu cei din seminția lui Levi. Dar a ales Ierusalimul. Și a ales pe David, care l-a pus împărat. Și din nou un nou legământ a făcut Dumnezeu cu David ca împărat. Și Solomon a făcut casa aia. Dar peste casa aia la fel s-a coborât slava lui Dumnezeu. Dacă oamenii și dacă ai fi întrebat în vremea aia unde locuiește Dumnezeu, ți-ar fi spus acolo, la Ierusalim. Că a văzut slava lui Dumnezeu când s-a coborât. Dar slava lui Dumnezeu n-a stat tot timpul peste templu. Și totuși se întâmplau că dacă oamenii greșeau, erau judecați. Erau pedepsiți. Dacă ei făceau prostii și veneau la templu și încercau să fie cu două fețe, Dumnezeu îi pedepsea. Vedeți, a fost o perioadă și un timp în care slava lui Dumnezeu s-a văzut și o perioadă și un timp în care slava lui Dumnezeu nu s-a văzut. Dacă ne-ar deschide Dumnezeu ochii, să vedem cum ne cercetează Duhul lui Dumnezeu. E foarte important. Să vedem cum e între noi Dumnezeu și cum lucrează Dumnezeu la inimile noastre și cum cuvântul ăsta merge și atinge inimile noastre. Pentru că cuvintele au o energie, au ceva ce ochii noștri nu pot vedea, dar ele pătrund la inimile noastre. Ele ne îmbărbătează, ne dă cunoștință, ne dă lumină, pentru că sunt cuvintele lui Dumnezeu. Și atunci când noi vorbim din cuvintele lui Dumnezeu, ele au efect atunci când noi ne deschidem și le luăm ca din gura lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne binecuvânteze cu lucrurile astea. E foarte important. Locuri în care Dumnezeu a stat. Locuri în care Dumnezeu le-a sfințit și le-a pus deoparte ca locuri ale Lui. Că nu mai este niciun templu, nu mai e nicio casă, nu mai e Silo,
Nu mai e Ierusalimul, nu mai templu, e dărâmat. S-a dărâmat odată templu și după aia l-au reconstruit iarăși pe timpul lui Zorobabel, pe timpul lui Neemia, lui Ezra. Știți ce s-a întâmplat atunci? N-a mai venit într-un mod vizibil slava lui Dumnezeu. Dar totuși, Dumnezeu era cu casa aceea. S-a întâmplat că pe timpul lui Irod a reconstruit un pic templul ăsta. Pe timpul lui Irod nu era chiar templul care s-a reconstruit. Pentru că pe timpul lui Irod, templul era foarte mare. Era pereții aveau aur, aveau o mulțime. Era foarte, foarte mare, a fost o reconstruire. Irod l-a reconstruit templul ăsta, l-a făcut mare. A vrut să fie foarte mare, mai mare ca templul lui Solomon. Și de asta și ucenicii au fost uimiți. Vezi ce nu va rămâne piatră pe piatră. Și așa s-a întâmplat. S-a dărâmat Ierusalim. Va veni din nou un alt. Pe timpul lui Irod, aș vrea să vă spun că slava lui Dumnezeu nu era în templu. De ce? Pentru că Iisus a spus-o destul de clar, durea inima pe Iisus. Când a intrat în templu și a zis, voi ați transformat casa lui Dumnezeu într-o peșteră de tâlhare. Așa au făcut cu casa lui Dumnezeu. De asta Iisus s-a mâhnit înăuntru lui și de asta s-a mâniat, de asta s-a supărat, de asta s-a întristat. Așa ați făcut cu casa Tatălui meu. Vedeți, acolo nu era slava lui Dumnezeu. Cum să fie slava? Dacă preoții erau mari afaceriști, dacă preoții urau cuvintele lui Dumnezeu, dacă preoții nici nu credeau în îngeri, nici nu credeau în înviere, nu credeau în spirite, nu credeau în așa ceva. Preoții, ăia care trebuia să ducă legea, pe așa a făcut Moise, așa a făcut Aron, căruia i-a vorbit Dumnezeu, care au auzit glasul lui Dumnezeu. Extraordinar. Am vrea ca Dumnezeu să ne dea credința sfinților, credința oamenilor sfinți, să înțelegem. În perioada noastră, dacă ne-ar întreba cineva, care e casa lui Dumnezeu? Unde e locuința lui Dumnezeu? În perioada noastră și în templul nostru, Dumnezeu nu are un loc pe pământ sfânt. Chiar dacă cineva spune, păi da, mă, uite catedrala asta, uite mă, biserica asta ce mare, e sfințită asta. Păi cine a sfințit-o? Preoții. Preoții sfințesc. Am avut odată niște probleme la locul de muncă unde lucram eu. N-aș vrea să vă țin mult. S-au întâmplat accidente, unul a murit. Unde lucram eu, erau niște macarale, așa sub formă de poduri, a căzut unul de pe pod, a murit, s-a întâmplat multe lucruri, unul și-a tăiat mâna cu drujba, cu chestiile astea, s-au întâmplat multe accidente și directorul a chemat pe preot, că a zis, băi, ce ceva blestemat aici, ceva s-a întâmplat. Au chemat, am văzut că a venit ăla, a dat cum a intrat și pe acolo, pe unde aveam sculele de la drujba. Eu am lucrat mult cu drujba la fabrica de mobil. Și a venit acolo și a dat și pe acolo și pe partea și alta. Lucrurile au continuat la fel. Pentru că dacă omul nu e atent, dacă tu nu gândești când lucrezi, nu ești obosit și vii, alții stăteau până dimineața la discotecă. Cum vrei să fii apt pentru muncă? Făceau lucrurile în așa fel încât și se întâmplau accidente, s-au rupt picioare, am văzut oameni cu picioare, s-au rupt în două piciori, eu am văzut cu ochii mei, sunt lucruri care s-au întâmplat acolo, dar din cauza că oamenii nu erau atenți. Era într-adevăr și locul mai periculos, dar oamenii nu erau atenți. Nu că erau blesteme și că trebuiau dezlegate de acolo. Aș vrea să vă spunem, pe pământ, nici Vaticanul, Biserica Sfântul Petru de acolo, nu este niciun loc sfânt. Nici zidul plângerii, nu-i sfânt. Acolo e numai un zid, templu. Zidul ăla nu face parte din templu, e un zid. Atât, templu nu mai e. Nici moschea lui Omar de acolo. Nu e pe pământ niciun loc în timpul și în perioada asta. Ce este sfânt? Biserica. Biserica e formată din oameni sfinți și oamenii care sunt sfinți. Aș vrea să vă spun un lucru. Puneți deoparte toate bisericile, puneți deoparte toate locurile de închinare, puneți deoparte toate lăcașurile de rugăciune și puneți deoparte Biserica lui Dumnezeu, care e formată din oameni sfinți, oameni vii. Și zice Apostolul Petru, nu știți că voi sunteți templul Duhului Sfânt? De ce oamenii ăștia sunt sfinți? De ce se numește într-o altă parte casa lui Dumnezeu? Se mai numește și casa lui Dumnezeu. De ce? Pentru că Duhul lui Dumnezeu locuiește acolo, în oamenii ăia sfinți. Și acum se împlinește cuvintele care le spunea fratele Florin mai înainte. Eu sunt în cerurile cele prea înalte, locuiesc acolo în locuri înalte, la mii și mii de ani lumină, depărtare de noi, și totuși sunt cu oamenii aceia care sunt smeriți. Dacă ai o stare de smerenie, faci parte din biserica aia. Aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze ca toți care suntem aici să facem parte din biserica aia. Că dacă nu faci parte din biserica aia, degeaba ești aici.
Înțelegeți? Degeaba că au să fie scris în cultul penticostal, în cultul baptist, în cultul adventist sau nu știu ce culte, reformat sau protestant. Sau... Dacă nu ești scris acolo și spune voi v-ați apropiat de Ierusalimul ceresc. Există un Ierusalim pământesc și există unul ceresc. Și spune de biserica celor întâi născuți, scriși în ceruri. Vedeți? Evidența se ține în ceruri. E foarte important să fii scris acolo în ceruri. Și se spune că e o carte a vieții, acolo sus, în ceruri. E foarte important lucrul ăsta. Chiar dacă noi aici pe pământ nu vedem și suntem un organism, ceva ascuns, pentru că oamenii nu te recunosc, te recunoaște cineva, e scrisă undeva. Biserica lui Dumnezeu, aici pe pământ, nu e scrisă nicăieri. În niciun registru de pe pământ nu este scrisă Biserica lui Dumnezeu. O să zice, păi da, frate, dar sunt foarte... Biserica Pentecostală, da, numărul 2, numărul 5, numărul 10 e scrisă, a Baptistă, da, sunt scrise, dar Dumnezeu și Biblia nu recunoaște lucrurile astea. Nu vreau să zic că ăstea nu sunt, da, aici ne formăm noi, aici sunt ca niște școli, aici sunt ca niște sinagogi, dar Biserica lui Dumnezeu, casa lui Dumnezeu, unde locuiește Duhul lui Dumnezeu, e acolo, în biserica asta și ascunsă. Asta nu aparține niciunei mișcări, niciunei autorități de pe pământ. Asta nu există. Acum înțelegeți? Lupta noastră nu e să fim pe o bancă dintre asta. Lupta noastră e să avem un loc în biserica sfântă a lui Dumnezeu. Asta e lucrul cel mai important. Pentru că va veni un timp și o perioadă în care se spune că va fi un cer nou și un pământ nou. Și acolo e cetatea, noul Ierusalim. Ce ziceți? Cetatea aia sau pământul ăla nou are templu? Are o casă a lui Dumnezeu? Nu. În cei 1000 de ani când se coboare cetatea Ierusalimului de sus din ceruri, pentru că trebuie să domnească cei 1000 de ani, există vreun templu, vreo casă a lui Dumnezeu? Nu. Cu toate că cei vor face iarăși templu, îl vor reconstrui, dar știți pentru cine îl face? Pentru omul fără de legii, ca să se așeze la acolo. Acolo, chiar dacă Israel va face templu, nu se va mai coborî slava lui Dumnezeu. Se va coborî Iisus pe muntele măslinilor. Se va coborî cu slava lui Dumnezeu. Și acolo va veni puterea, forța, îngerii și cei sfinți din cerul. Din toate perioadele istorice. Templul lui Dumnezeu nu va mai fi. Și nici casa lui Dumnezeu. Și totuși e adevărat, pentru că sus în cerurile lui Dumnezeu s-a văzut templu. Și ni se revelează că sus în cerurile lui Dumnezeu există o casă. Există un templu. Nu? Domnul Iisus ne-a vorbit și ne-a făcut promisiunea. Spune, în casa Tatălui? În casa Tatălui sunt multe locuri. Și iară se spune, s-a deschis cerurile și s-a văzut chivotul legământului în templu. Și se spune, dar lucrul ăsta e foarte adevărat, Iisus Hristos a intrat în templu, nu l-a făcut de mâini, ci în templul lui Dumnezeu de sus. Există totuși un loc real. Există un templu real acolo în cerurile lui Dumnezeu. Bineînțeles, de la un alt nivel. Și Dumnezeu, de asta se spune, și spune Apostolul Pavel, că slava aia e foarte mare, foarte măreață, foarte, foarte slăvită, e ceva în forță, e în putere, deosebit de lucrurile noastre, indiferent cât de mult ți-ai imaginat tu. Gândește-te, imaginează-ți un trup cu o mare forță, o mare putere, un trup care merge foarte repede, un trup care e puternic și poți lupta împotriva tuturor lucrurilor sau împotriva oricărei neputințe sau chiar și împotriva oricărei ființe. Gândește-te, imaginația ta e prea slabă. Gândește-te acolo sus în cerul, casa lui Dumnezeu, templul lui Dumnezeu, totul viu, copaci, natura, totul e viu acolo. Se poate, altfel comunici, sistemul de comunicare, absolut tot. Gândește-te, gândirea ta, imaginația ta e prea mică ca să poți imagina ce acolo în cerurile lui Dumnezeu. Lumea, oamenii, totuși există o legătură între ei. Au și ei locuințe, au și ei case, au și ei, se spune acolo, străzi de aur. Aș vrea să vă spun că nu e aur ca sticla străvezie. Ai văzut tu pe pământ așa ceva? Ai văzut tipul ăsta de aur? Acolo sunt diferite. Toate lucrurile sunt diferite. Și aurul ăsta se poate strica. Spune într-o parte, aurul care ruginește
Extraordinar. Lucrurile astea de pe pământ se duc toate. Gândește-te că acolo sunt lucruri care imaginația noastră n-a văzut și indiferent cât ai... Se spune Apostol Pavel, totuși Dumnezeu ni l-a descoperit cum? Numai ți-a dat anumită cunoștință ca să înțelegi despre lucrurile de sus de acolo. Și totuși asta este surpriza lui Dumnezeu pentru noi. Când vom merge acolo sus, în cerurile lui Dumnezeu. Extraordinar lucrul ăsta. Dar vedeți, noi avem multe piedici aici pe pământ și cu asta aș vrea să închei. Noi avem multe piedici și noi zicem, bă, câteodată ne e greu și nouă, noi care cunoaștem lucrurile. Am întâlnit pe cineva care spunea, bă, dacă ar ști oamenii din lume despre lucrurile pe care le știți voi, ne-ar lua înainte. Și înainte să ar merge, că spune că în Împărăția lui Dumnezeu trebuie să dai năvală, așa spune Domnul Iisus Hristos. Acum ai năvală, nu mai o lege, bă, după niște criterii spirituale, să stai să le împlinești. Nu, dai năvală și intri în Împărăția Cerurilor. Și oamenii, dacă ar ști ei, oamenii, știți ce se întâmplă? La fel cum s-a întâmplat și cu noi. Vii la început, vii cu dragostea aia, cu ardoarea aia și după aia te stingi. Cu fiecare om se întâmplă așa. E important să rămâne. Spune, casa lui Dumnezeu suntem noi. Dacă păstrăm până la sfârșit credința și nădejdea cu care noi ne lăudăm. Dacă nu, degeaba. Dumnezeu să ne ajute în zilele din urmă să ne punem la inimă lucrurile astea. Dumnezeu ne va duce. E real. Țara de sus e reală. Abraham căuta lucrurile astea și spune, păi dacă ei aveau în vedere țara de jos, erau acolo. Putea să le dea Dumnezeu, dar Dumnezeu a zis, uite, o altă țară. I-a deschis mintea, le-a deschis ochii să vadă că există altceva mult mai bun decât lucrurile astea. Că ăstea se vor stinge. Dumnezeu să ne dea putere să înțelegem lucrurile astea și noi să privim spre lucrurile celelalte. Am spus aceste lucruri ca să ne punem credința și nădejdea. Și dacă cineva ne va întreba unde este Dumnezeu? Da, Dumnezeu este sus în ceruri. Credem cu toată inima. Și Dumnezeu a venit jos aici pe pământ, în persoana Domnului Iisus Hristos. A fost Dumnezeu cu noi. Ce vreți mai mult de atât? Ce vrea lumea mai mult de atât? I s-a arătat Dumnezeu în persoana Domnului Iisus Hristos.